numele meu este Picioruș Bogdan, sunt din Timișoara. Acum 4 ani de zile am venit în Londra, deci 4 ani de rezidență și principala mea sursă de venit este taximetrist în Londra. 2840 de lire am plătit pentru schimbarea distribuției la mașina mea. La sediul garajului lui XXL Garaj am plătit 2840 de lire cash. Eu ce recomand din propria mea experiență, n-aș mai folosi niciodată acest garaj. Care vreți să mergeți la el, aveți grijă, nu vă duceți, o să fiți, înșelați. Dacă, nu știu ce să vă zic, asta este părerea mea personală. N-aș mai merge niciodată la acest garaj. După ce am pățit și felul cum vorbește cu tine când îi spui problemele în față, dacă ai dreptate. Deci concluzia, nu mai mergeți la acest garaj. Bună ziua, mă numesc Radu Ratiș, sunt din Satul Mare. Momentan locuiesc în Marea Britanie de 3 ani și lucrez ca și șofer. Am fost înșelat cu suma de 1550 de lire, 550 de lire cash și 1000 de lire aproximativ valoarea mașinii, pe care nu o găsesc. Unul dintre ei se numește Cristian Stoleru, iar celălalt se cheamă Cătălin Răileanu. Eu nu am primit nicio nici factură CMR, dar ei au folosit facturi și CMR-uri false pe care le-au furat de la o firmă din Spania. Păi cei doi și-au făcut reclamă, au pus anunțuri, cum că fac transport din Anglia în România. Eu i-am contactat, m-am înțeles cu ei la suma pe care o voi plăti, la data când vor face transportul. Au venit, mi-au luat mașina, le-am plătit avansul cu care ne-am înțeles, iar ulterior am primit un apel de la ei ca să-mi caut mașina în orașul de unde am trimis-o, pentru că transportul nu s-a mai făcut și că banii nu am să-i mai primesc înapoi. Le recomand ca să mediatizeze și ei cazul lor și să facă plângere în primul rând la poliție și să insiste, că sperăm că dacă vom insista vom putea să fie și prinși. Le recomand să fie atenți și să verifice firma, să primească recomandări și să se informeze foarte bine, în principal. Pentru că dacă m-aș fi informat mai bine, cred că aș fi putut și eu să evit situația în care sunt acum. Bună seara, numele meu este Dumitru Alin Răducă, de 43 de ani, locuiesc în România, de profesie șofer. Am fost rezident în Anglia pe o perioadă de 5 ani, din 2011 până în 2016. Am fost înșelat cu suma de 3400 de lire, care constă în 3200 de lire
valoarea mașinii plus 200 de lire avansul pentru transportul autoturismului în România cu platforma. Cei doi țepari care m-au înșelat se numesc Răileanu Cătălin și stolerul Cristian Ionuț. Da, am primit un CMR care era emis în Spania, după care am constatat că CMR-ul era fals. Fără factură, doar CMR-ul. Metoda a fost foarte simplă. Au postat 2 anunțuri pe OLX, transport mașini Anglia-România, un preț foarte mic de 450 de lire, care nicio firmă concurentă nu poate să facă transportul ăsta pentru banii ăștia. Și i-am contactat după OLX. Ulterior, după câteva zile, ei au dezactivat anunțurile. Dar păreau foarte credibili, deoarece aveau niște poze cu mașini transportate pe platformă foarte reale. După care au spus că o să trimită platforma ca să o ridice, ca să meargă cu ea pe camion. A venit stolerul, a ridicat mașina, din momentul ăla nu am mai văzut mașina. Este foarte simplu, cred că ar trebui să ne unim forțele, să-i căutăm, să facem plângeri la poliție și să nu scape, pentru că e păcat să scape pentru ce au făcut. Deci, una peste alta, eu cred că sunt undeva la vreo 200 de persoane înșelate. Pe când ar trebui să ne unim, să mergem la poliție, să facem plângeri, să facem public pe Facebook, să dăm interviuri, pentru că e păcat că avem șanse să-i prindem. Este foarte simplu. Deci, să trimită cu o firmă care trebuie verificată, să vadă ce feedback-uri are, să nu trimită mașina fără contract de transport, fără CMR-ul, să facă fotografii la personalul care ridică mașina, la buletin, la mașini, la tot. Cel mai bine e să facă o filmare până urcă mașina, de când o dau în primire până o ridică. Mă numesc Tănase Vasile Mircea, sunt din județul Iași, din România. Am venit aici în Anglia de 3 luni de zile, ajutor de bucătar. A fost o sumă de 800 de lire, a fost de fapt 750 de lire, dar comisionul mi-a cerut comision la MoneyGram. Și el mi-a zis când să dau 800 de lire când scade el din următoarea plată pentru școala de șoferi. Metoda țeparilor, am găsit anunțul pe internet, Costel Tecuceanu, inspector, la o școală, și mi-a cerut actele, insurance number-ul de aici, și am zis că nu am nimic, și mi-a zis să mă duc la MoneyGram, să trimit banii pe numele Bara Alexandru Paul. Păi i-am trimis banii, după ce a scos banii, a zis că fac orele de conducere mâine, a doua zi când l-am sunat, au zis că e în ședință. Au zis că nu iese de la ședință, m-a sunat și tot așa m-a amânat cu o zi. A doua zi când l-am sunat, tot așa mi-a zis, după aia mi-a blocat numărul și cam așa a fost. Să nu se ia după anunțuri, să nu fac greșeala care am făcut-o eu, că țepe, toate țepe, nu-i nimic adevărat.
Som Adrian Lucian, locuiesc în Dumicea, Telorman, ani și muncesc la spălătorie auto. Aproximativ 500 de lire și numele persoanelor sunt următoarele: Cristian Buta și Atena Tunar. Am lucrat în Londra 2 săptămâni de zile în domeniul curățeniei. Le recomand să se arate și să caute orice fel de modalitate în care să-și scoată bani munciți. Le recomand să nu aibă încredere în ei, să nu lucreze cu ei, pentru că sunt separi până la urmă și sunt zeci de oameni care nu au fost plătiți. Bună seara! Mă numesc Tucă Daniel Ion, sunt din Buzău, am 25 de ani. De 6 ani sunt rezident în Anglia și lucrez ca tractorist la o fermă de mere. Suma de bani cu care am fost înșelat are o valoare de 4.350 de lire. 3.500 de lire valorează mașina, 450 de lire valoarea transportului până în România și diferența 400 de lire bagajul ce am avut pus în mașină. Cei doi băieți țepari care m-au înșelat, unul dintre ei se numește Răileanu Cătălin, iar cel de-al doilea care mi-a colectat mașina, șoferul, stolerul Cristian Ionuț. Pe cei doi băieți țepari ne-am cunoscut pe OLX. Am vrut să-mi transport mașina în România, am căutat pe OLX și am găsit anunțul. Am contactat pe Răileanu Cătălin și mi-a spus că nu are loc în acea săptămână și pentru săptămâna viitoare am un loc rezervat în camionul lui. Următoarea săptămână trebuia să mă anunțe cu 12 ore înainte de ridicarea mașinii, să am mașina pregătită și cu bagajele puse în mașină. Acest lucru nu s-a întâmplat. M-au sunat dimineața, în data de 7 noiembrie, dimineața, cu 2 ore înainte de ridicarea mașinii și mi-au spus dacă pot să predau mașina. Neputând să fiu la momentul respectiv acasă, i-am anunțat că o să întârzi. Aceștia au spus că nu este nicio problemă și m-au așteptat. Am ajuns acasă, am pregătit mașina pentru plecare și a venit stolerul Cristian Ionuț, mi-a ridicat mașina, mi-a încărcat mașina, mi-a dat documentul fals și a rămas ca joia următoare, în data de 14, mașina să fie acasă, să ajungă în România. După care, în data de 14 noiembrie, am sunat pe Răileanu Cătălin. Acesta mi-a răspuns și mi-a spus că mașina este în Ungaria, au avut un accident și o să ajungă în maxim 3 zile. Duminică, în data de 17, cel târziu, mașina o să fie acasă la Buzău. Pentru acești păgubiți, la fel ca și mine, le recomand să meargă mai departe cu cazul, să nu se dea bătuți și să facă public anunțul, exact cum l-am făcut și eu, și să sperăm că le găsim. Cei care vor să transporte mașini în țară, oriunde, să verifice în primul rând existența firmei, dacă documentele date la ridicarea mașinii sunt reale și să fie foarte atenți când predau mașina, să facă poze când li se încarcă mașina,
cu numărul mașinii care este ridicată, cu numărul platformei care este ridicată mașina. Da, să verifice firma pe internet, dacă există firma cu adevărat, ratingul care îl are firma, dacă este negativ sau pozitiv. Bună ziua, sunt din Republica Moldova, Ungheni, mă numesc Valeriu Friptu, sunt rezident în Anglia, Londra și lucrez ca security în firma Total MG, am lucrat. Suma de bani cu care am fost înșelat este de 4.200 de lire. Oamenii care m-au înșelat este Florin Mihai Măgureanu și mama lui Dorina. Firma Total MG. Știți, totdeauna minciuna, hoția nu mi-a plăcut și recomand la toți ca să facă, să dezvăluie la toți, să dezvăluie la organe speciale, să spună la organe speciale ca să iei măsuri cu așa oameni, fiindcă cu păreri de rău ei se mulțesc, ei nu se micșorează, dar se mulțesc și de aceea trebuie de dezrădăcinat murdăria asta. Dar dacă noi n-am să spunem, mizeria să crească și așa să crească. Eu mă gândesc că la băieți, la oameni care se adresează, vreau să adresează sau să lucreze la ăștia, să nu se adreseze la oameni alți de ăștia, să lucreze la dânsi, fiindcă nu sunt oameni serioși, nu poți, voi fi, la un timp oricare vei fi tras în țapă, de atâta nu merge să lucrezi la așa oameni. Te pune să semneze contractul, nu știi ce să semneze, sunt foarte mincinoși, n-ai încredere în tine și spune una, face alta, adică eu de deseori cu dânsi mă sfădem, mă contram, că nu sunteți corecți, dacă nu sunteți corecți, de ce? Și totdeauna noi cu dânsi trăim așa la o departare oarecare, fiindcă nu ne împăcăm. Ei, asta așa, am văzut că sunt mincinoși, dar asta e. Bună ziua! Mă numesc Zinuță Valica, sunt din Rovinar, Târgu Jiu, am 49 de ani și am lucrat din 2016, sezonier câte 3 luni în fiecare an la firma HPS. Cleaner. HPS în fiecare an și-a schimbat denumirea, acum știu că ultima dată era HPS Service. 2400, chiar poate și peste 2400 de lire. Da, am lucrat cu ei din primul an, cu Atena și cu Florin, dar am lucrat din primul an. Nu pot să vă spun mare lucru, că ei au lucrat cleaner ca și mine, deci eu chiar am rămas surprinsă când am auzit că au făcut ce au făcut, că nu-i credeam în stare să facă așa ceva. Băiatul ăsta, Silviu, era chiar liniștit, chiar nu mi-a venit să cred că a făcut așa ceva. N-am ce să spun, că nu, chiar nu am. Deci, din întâmplare, în primul an am locuit la Wembley pe același palier cu Atena și cu Sorin, deci ne-am înțeles foarte bine, deci n-am avut nicio problemă. Vă spun, chiar am rămas surprinsă că am auzit așa ceva. N-am ce să spun. Deci Sorin era chiar liniștit, chiar foarte liniștit. Mă gândeam eu, nu știe engleză, dar e deștept, se descurcă. Ce le recomand? Păi să aibă curajul să ies să vorbească, pentru că
ei știu ce au muncit și în ce condiții au muncit și ce condiții de cazare au fost în unele perioade, să aibă curajul să iasă să vorbească, pentru că e dreptul lor și sunt niște bani care au fost opriți din munca noastră, din munca lor. Da, nu mi se pare corect iarăși cu săptămâna asta, ultima săptămână, în fiecare an, cine pleacă, îi se oprea o săptămână de muncă, care iară nu mi se pare normal, că era o săptămână de muncă, da? Deci, chiar dacă nu lucrai 10-12 ore, 8 ore, tot le lucrai. Deci, minimul vorbim, dar poate că am lucrat și mai mult, și 10-12 ore, cum v-am spus mai dineauri, dar chiar 8 ore. O săptămână de muncă a 8 ore nu e normal. Pentru ce să ne oprească? De ce? De ce să ne oprească banii? Eu anul ăsta când am venit acasă, pentru că am avut-o pe mama bolnavă, am sunat la Job for Life și le-am spus, uitați ce mi s-a întâmplat, am rămas cu degetul rupt, uite, vedeți, am degetul rupt, am rămas cu degetul rupt, am semnul la cadă că ochelarii i-am spart și acum, vă spus ecograf, cred că o să urmez să fac, la coastă aici în partea stângă. Am spus că, da, trimiteți-mi cât mai multe dovezi, se trimite și la domnul David, adică directorul de la firma din Londra. Și nu mi-a dat niciun răspuns, dacă le-a spus, dacă nu le-a spus, nu. Nu m-a contactat nimeni cu absolut nimic. Și mai mult de atât, ce vreau să menționez, am fost detașată la Oxford. Supervisorul meu mi-a spus foarte târziu, deci era un supervisor, un unic, șef de echipă, supervisor, că nu știau ei mare lucru, i-am învățat cam tot. Tot cerea numele meu. Datorită faptului, în ziua în când am căzut, atunci în baie și mi-a fost rău, tot cerea numele meu. Dar supervisorul meu mi-a spus târziu, după vreo săptămână ceva, doamnă, îmi cere domnul Nic numele dumneavoastră. Zic, pentru ce cere numele meu? Păi nu știu. Păi întreabă-l pentru ce cere numele meu. Și zic, ia dă-mi tu mie numărul să-l sun eu să văd pentru ce vrea el numele meu. Și l-am sunat și zic, sunt doamna din Soi, uite așa, zice, da, doamnă, vă cunosc. Zic, pentru ce vrei tu numele meu? Păi mi-l cere domnul Oliver. Domnul Oliver, nu știu pe ce funcție era, un fel de șef acolo, că era nou. Eu eram mai veche la HP decât el. Cerea numele meu să completeze niște documente. Ce documente? Nu știu. Nu știu ce documente vrea să completeze. Se referea la ziua când am avut accidentul. Mai nu știu ce vrea să completeze, ce hârtii vrea să completeze. Și am sunat, i-am trimis și un mesaj la doamna Olga. Era o fată de la birou care răspundea de noi de români. Zic, doamna Olga, știți situația că am căzut? Nu știa, dar s-a făcut că nu știe. Zic, ce e numele meu? Vă rog frumos, spuneți, eu știu că într-un fel să pot lua despăgubiri pentru un accident de muncă de genul ăsta, dar vreau să știu și eu. Deci nicio problemă că o să-l sun eu pe Nic și te anunț. Nu m-a anunțat nici până acum. Habar n-am ce am completat și pentru ce cu numele meu. Dar chiar vreau să știu. E de bine, e de rău, dar măcar să mă fi întrebat și mine și pe mine cineva, ceva. Deci nu m-a întrebat nimeni și chiar nu știu pentru ce s-a folosit de numele meu. Nu știu. Păi ce să le recomand? Să fie mai atenți. Nu știu la ce să te aștepți, că ei fac contracte, dar nu știu cât sunt de reale. V-am spus, eu când am pus să-mi recuperez taxele zero. Nu știu, să fie mai atenți și când au câte o problemă să iese, să vorbească, că n-au ce să piardă. E pentru binele lor. E pentru binele lor. Și să nu aibă încredere prea mare în... Ei își fac treaba, să folosesc de oameni, își fac treaba și după aia nu mai interesează. Nu mai interesează să vadă dacă sunt bine, dacă au vreo problemă sau... Nu te mai întreabă nimeni de nimic. Eu, dacă nu am știut engleză, am avut supervisorul pe Mihai Pedobranis, el le-a cam dat mână liberă la șefii de echipă care au știut engleză și i-au făcut ce au vrut. Pe noi ne-a folosit, ce să mai. Noi eram buni doar de muncă. Când era munca făcută și erau proiectele terminate, era bine. Dar dacă nu aveam o problemă, mai e greu, deci nu te mai prea băga nimeni în seama.
Au fost probleme și cu cardurile, au avut oamenii, îi se blocau cardurile și nu puteau să recupereze bani de pe carduri. Deci au fost probleme și probleme. Dar dacă oamenii nu vor să vorbească, eu nu pot să vorbesc în numele lor. Eu am vorbit problema mea. Pe mine asta eu atât vreau, nu vroiam să apelez la dumneavoastră, dar faptul că eu le-am trimis fotografie când am avut capul spart și pansat. Și nici măcar nu m-a sunat să mă întrebe ce s-a întâmplat, de ce am căzut, absolut nimic. Absolut nimic. Asta m-a determinat ca să sun la dumneavoastră, că altfel nu mă interesa restul. Și cu banii, dacă ni s-au oprit taxele și sunt legală, deci pot să beneficiez de o vechime. Și sora mea a lucrat cu mine, Dinuțo Elena, este în prag de pensionare, își face dosarul de pensionare. Dacă ea și ei s-au oprit taxele la fel ca și mine, că lucram amândouă, ea făcea camera, eu baia. I s-au oprit taxele, beneficiază de vechime pentru a adăuga la anii care îi mai are, să se pensioneze. Dacă da, ok. Dacă nu, de ce ni s-au oprit taxele? De ce ni s-au oprit taxele atâtea? Taxe pe taxe. De ce? Hai să zicem, cazarea ne-a oprit cazarea și deși eram foarte mult câteodată, dar restul de taxe, pentru ce? Dacă am fost legală, ok. Dar dacă nu am fost legală, de ce mi s-au oprit banii? Pe mine asta mă deranjează și indiferența lor, care nu e important niciodată dacă s-a întâmplat ceva. Dacă pățeam ceva mai rău în ziua când am căzut, m-a interesat pe cineva de mine? Atât am avut noroc că era sora mea cu mine și nepoata și mai era o doamnă de aici din localitatea de la mine, dar restul nu te cunoaște nimeni pentru că acolo sunt din toată țara, vin persoane, nu te cunoaște nimeni. Deci dacă se întâmpla ceva mai rău, eu la asta m-am referit. Pe mine nu m-a contactat nimeni. Asta m-a deranjat cel mai tare, că am rămas cu degetul rupt și cu ochelarii sparți și acum cu coastele. Și o să fac film și credeți-mă că să vedem cum iasă ecograful, chiar o să le trimit. Bine, dacă o să mă mai ia în calcul, dacă nu, asta e. Ca de obicei. Salut! În primul rând vreau să vă salut pe toată lumea. Mă numesc Melnic Vasile, sunt din Cluj-Napoca, sunt antreprenor de meserie, sunt din 91, adică am 28 de ani, nu știu dacă e relevant sau nu, și cam asta ar fi informația despre mine. Am fost înșelat cu 1130 de lei, adică 250 de euro pe cursul de atunci, din data de 3 februarie, plus TVA. Suma era destinată pentru un transport. Trebuia să transport o mașină din Germania, mai exact din Mannheim, de la reprezentanța BMW, în România, mai exact la Arad. Pe ună Ionuț Cătălin, numele persoanei, având firma care la fel e înregistrată pe numele lui, Carbeci și Ana Olympic SRL, o firmă care se ocupă cu transportul. Mai exact, transportă produse, cum apărea acolo, și mașini pe platformă. Păi, celor care deja au pățit-o, le recomand să ne mobilizăm toți împreună și să oprim prostia asta. Nu știu neapărat dacă ne vom recupera vreodată banii. Mă rog, până la urmă nu e un capăt de lume, dar să nu mai pățească și alții și nu e ok, că nu așa se procedează, că trebuie cumva să stopăm chestia asta, prostia asta de fapt, și să fie mai atenți. Și mie mi s-a părut că am fost atent, am căutat firma pe net, am văzut că există, că e activă, nu au datorii, are angajat, mi s-a părut ok, dar uitați-vă că nu este. Și nu suntem nimeni niciodată asigurați de așa ceva, de-aia eu zic că trebuie să ne mobilizăm și tot ce stăm, adică atâta cât
avem resurse și ne stă în puteri să facem ceva, să o facem. Cred că e mai eficient să facem public cazul ăsta decât plângerea, că acum cu plângerea nu știu cât ne ajută poliția, dar tot ce ține de social media și așa mai departe, cred că are mai multă eficiență. Păi să se documenteze în primul rând. Încă o dată m-am mai convins că ce mai scump e mai bun, merită. Să meargă în primul rând prin recomandări și astea la rândul lor fiind niște recomandări de la niște persoane sigure și cât mai multă atenție, cum am mai zis, să verifice firma, să verifice să aibă un site, că până la urmă suntem în era evoluție și a calculatoarelor și orice firmă serioasă are un site serios și cu toții știm că un site serios costă și el la rândul lui și cine investește în așa ceva înseamnă că își permite. În moment ce își permite, zic eu că serios. Bună, mă cheamă Vasile Pop, am 44 de ani, sunt din satul mare, locuiesc în Luton din 2016 și lucrez ca faianțar. Da, m-a înșelat cu suma de 5500 de lire în perioada 2018 din luna septembrie, august-septembrie, cam așa a fost timpul. Se numește Elie Sârbu, firma se cheamă Eurodesign Interior Ltd. Am lucrat ca faianțor în centrele comerciale Morrison pe timp de noapte. Deci motivele lui au fost că nu a fost plătit de compania pentru care lucram și că trebuie să așteptăm să fie plătit ca apoi să ne plătească și pe noi. Le recomand tuturor românilor din Anglia ca să apeleze cu încredere la curte, la Citizen și inclusiv la această Adelina Ceca, inclusiv la voi, așa, să nu se oprească și să facă toate demersurile pentru ca acești țepari să nu mai dea țepe la nimeni și să fie pedepsiți pentru faptele acestea murdare și mizerabile. Deoarece fiecare are copii acasă și are o mașină, are probleme și nu putem să lucrăm pentru niște asemenea oameni. Da, ca să fie om între oameni și să-și plătească datoriile față de cei care i-a dus la muncă și a lucrat pentru el, deoarece el este un incapabil față de munca care trebuie făcută. Deci, el trebuie să gândească cu cine și-a făcut de-a face, că nu mă voi opri aici pentru faptele acestea rușinoase de țepar. Să se gândească bine și să-mi plătească suma care mi este datorată de 2 ani de zile. Pentru că munte cu munte nu se întâlnește, dar om cu om se va întâlni în viață. Și pe cale legală voi continua și pe orice cale posibilă ca să demonstrez că trebuie să mă plătească și trebuie să fie om între oameni. Și cu țeparii la coașa la groapa de gunoi, dacă nu vor să fie oameni între oameni.
numesc Viorica Idenli, sunt din Botoșani, sunt în Anglia acum, lucrez care home, sunt rezident de 9 ani. Suma de bani este 1400 de lire. Aceste persoane sunt Ghetler Viorica, Ghetler Constantin, Ghetler Sebastian. Acești bani au fost împrumutați pentru chirie, pentru carduri CSS, pentru mâncare, pentru transport. Și mi-au zis că o să-mi dea înapoi, că acum nu au bani, că băiatul are multe amenzi, că nu au de lucru. Eu le recomand românilor din Anglia să fie atenți pe cine primesc în casă, să fie atenți pe cine ajută, că oamenii nu sunt corecți, nu sunt, îi ajuți și îți dă țeapă și nu-ți mai dă banii înapoi. Eu am să le transmit să se gândească că eu am muncit foarte greu pentru acești bani, i-am ajutat, nu a fost nicio problemă, nu am zis că nu le dau, că am văzut că nu au bani de mâncare, de transport, de ce au avut ei nevoie. Îi rog să-mi înapoieze banii înapoi. Mă numesc Vladimir Teșcureanu, sunt din Republica Moldova, raionul Dondușeni, sunt rezident în Spania de 3 ani jumate și lucrez în domeniul construcției interior, reforme interioare. Suma care nu mi s-a plătit este de 890 de euro și persoana la care am lucrat este Vasile Gonciar. Am lucrat 3 săptămâni la el și inclusiv și sâmbetele care mi le-a promis dubli să plătesc cu 80 de euro la zi și sâmbetele dubli. Eu propun băieților să nu aibă teamă de nimic, să apeleze la poliție, la toate autoritățile din Spania că au drepturi multe ca și noi, să publice toate site-urile de pe Facebook, la Diaspora TV Online, tot ce e posibil, că Vasile acum să moaie, nu mai stă mult. Îl dăm afară repede, pleacă din Valencia cu prima ocazie. Eu cred că după emisiunea dată, dacă apare cineva și nu-l cunoaște și caută cineva de muncă și apare numele lui Vasile Gonciar, el poate să apară în mai multe familii și mai multe adrese pe Facebook. Feriți-vă cât e posibil de repede, nu încercați să munciți cu el, că vă ofensează, poate să vă sune la miezul nopții, vă amenință familia, puteți să fiți amenințați, că știu persoane care au fost amenințate și s-au temut de el ca să nu apeleze la autorități. Dar cu mine nu mers treaba. Eu mergem până la urmă și voi faceți tot același lucru și mergeți și voi până la urmă. Dacă doriți ceva informații, eu vă dau de el și unde trăiește și toate celelalte. Și să ocupă el. Numai nu încercați să lucrați cu el, că câștig mare nu aveți. Și inclusiv și fetele care se duc la curățenie. Știu persoane care au fost la curățenie, care nu le-au plătit, de față cu mine. A fost chestia că nu le-au plătit. Fetele care lucrează ca bonă la dânsul în casă. După ce m-am dus, au schimbat 3 fete. Eu care personal le știu. Nu vă băgați la omul ăsta cu lucrările, că vă minte, poate să vă promită, cum și mie mi-a promis 10 euro la oră și în final m-a dus până la 50 de euro. Și inclusiv cu fete care au lucrat la el, au fost violate și date mai departe la alte persoane. Așa că fetele, păziți-vă și fugiți de așa nume Vasile Gonciar, care vi s-a spus până acum.
Mă numesc Zaharia Ștefănel Daniel, am vârsta de 26 de ani, locuiesc în Londra din 2014 și lucrez ca salariat. Suma de bani care m-a înșelat este de 1237 de lire. Țăparul care m-a înșelat cu banii îl cheamă Costel Creangă și compania este Costa Interior. Ce stările i-aș recomanda? Una la mână, să-i formăm mașina pentru banii ăștia și să prins și dați în fața legii, judecat în fața legii. Calcă legea, asta este. Anglia, din câte știu, nu e ca România, că își facă, acolo legea e lege. Trebuie prins în fața tribunalului dus pentru judecare, pentru banii ăștia. Părerea mea, altor români, nu știu. Sfatul meu să nu se ducă, pentru că una la mână. Omul e corect la început cu banii, dar trage țapul la foarte multă lume. Atrage lumea, v-am spus, are 3-4 prieteni de-a lui care atrage. Lumea se duce la muncă cu ei când se le dea depozitul, pauză. Deci sfatul meu să nu se ducă. Asta e. Nu știu, zic eu, unul ca mine, părerea mea să nu se ducă. Eu am luat țapul și foarte mulți care au luat țapul. Da, aș avea un mesaj, eu am femei cu 2 copii și vreau să mi se dea banii, că să-i dau la femei. Pentru că eu am 2 copii, am o fată de 8 ani la școală și un băiețel de 2 ani. Asta e părerea mea, mie să mi se dea banii, să facă, dacă nu are bani, dat în judecat în fața legii, judecat în lege. Nu are bani în judecare. Femeia mă sună când vrea bani și tot trebuie că nu am, că nu și. Când am venit acum în țară, eu acum momentan sunt în România, eu i-am arătat pe telefon când am avut bani, eu să plătesc, că asta nu o să-mi dea. Mi-a zis că să fac tot posibilul să iau bani. Eu zic, eu am lucrat 2 săptămâni și Dumnezeu știe ce am mâncat în alea 2 săptămâni. Înțelegeți? Da. Eu asta aș zice să mi se dea bani respectivi. Bună seara, numele meu este Zamfir Cornel Teodor, am 23 de ani, sunt rezident în Caracal, muncesc sezonial în Anglia, la coles de fructe. Am fost înșelat cu suma de 3.000 de lire, 500 de lire mi-au fost luate pe transport, 500 de lire se aflau în bagajele pe care le aveam în mașină, iar 2.000 de lire este valoarea mașinii. Cătălin Reileanu și Cristian Stoleru. Mi-a fost promis un CMR și o factură, dar am primit cu totul altceva. Am primit un CMR fals de Spania, nu am primit la ce mă așteptam eu la factură sau la un CMR de Anglia, am primit cu totul altceva. Am primit o poză cu un CMR fals de Spania. Păi, metoda a fost în felul următor. Am găsit un anunț pe internet, pe un anumit site, în care se ocupa cu transportul de mașini din UK în România, puse niște poze de la o altă firmă. Am luat legătura cu acest Cătălin Reileanu și mi-a zis că este de încredere, că mi oferă CMR, mi oferă asigurare, că îmi va ajunge mașina în siguranță în țară. Eu am avut încredere, nu am știut cu ce se ocupă și ce face. Ei doar asta fac, pun anunțuri pe internet ca și cum ar lua mașini din UK și le-ar aduce în România, dar de fapt se duc la locațiile de unde trebuie să ia mașinile, ia banii și după ce mașinile se duc și le lasă în apropiere, în parcări sau le vinde sau totul altceva decât ar trebui să facă. Le recomand să facă totul public, peste tot, pe internet, la televizor, unde pot să facă totul public și să se ducă la poliție să dea declarații, ca să nu mai fie și alții, să nu mai aibă acești 2 indivizi parte să facă și alte
să dea și alte țepe, la fel cum ne-au fost date și nouă. Le recomand să nu mai aibă încredere în toate firmele care le găsesc pe internet, sau dacă vine cineva să le ia mașina, să le ceară acte, să le ceară facturi, să le ceară CMR-uri care chiar sunt adevărate și să nu mai dea mașina la toți și banii dinainte, pentru că dacă cineva dă banii dinainte, automat aceea este o ceapă. De fapt, banii după transport se iau întotdeauna când mașina ajunge la destinație. Mă numesc Adrian Pătrașcu, sunt din Matei, Jămnicu Vâlcea, am 46 de ani. Lucrez ca templar, sunt de 6 ani în UK. Suma de bani este 3175 de lire. Lucrând ca carpinter, ca templar, pentru Cornelius, botezatul Eugen. Deci, mă găsea pe mine, mă duceam, lucram la el 2-3 zile, o săptămână și îmi punea, adică îmi făcea întrebarea, nu mai ai prieten sau nu mai ai băieți, uite, îmi trebuie un plaster, îmi trebuie un instalator, îmi trebuie, nu ai. Normal că fiecare avea să-și ajute, adică prieteni sau care nu aveau de muncă. Și băga la el și deja, de să facă ca mine public, să se ducă la poliție, la organele care sunt în drept, adică să-și facă ca totuși să-și recupereze cel puțin banii care i-au de luat sau eu. Deci decât să lucreze degeaba, mai bine să stea degeaba. Deci să nu cumva să încerce să se ducă la el să lucreze, pentru că îi plătești o săptămână, două și deja